Frunza de Emil Cârlean. O poveste despre viața unei frunze. Primăvara, vara, toamna, până târziu. S-a desfăcut Timugur într-o dimineață caldă a începutului de primăvară. Cea din tâi rază de soare s-a împletit pe ea ca o sârmă de aur, făcându-o să tremure de fericirea unei asemenea atingeri. Ziua întâi i se păru scurtă și apropierea nopții o mâhni. Lumina se stinse, răcoarea o făcu să se zgripulească, să se vâre între celelalte și să aștepte, ațipind până a doua zi, venirea soarelui. Cu ce revărsare de strălucire se ridica stăpânul lumii până sus pe cer. Raza se coboră din nou și toată ziua încălzită, frunza se scălda în albastrul văzduhului. În scurtă vreme se desfăcu mare, verde, mai frumoasă ca toate, mai sus decât celelalte, tocmai în vârf. De deasupra îi cădea lumina, de desubt se ridica până la ea mireasma crinilor albi, singuratici, cu potirul plin de colbul aurului mirositor. Un ciripit străin o miră și cea din tâi rândunică, venită de departe, tăie albastrul ca o săgeată, înconjură copacul de câteva ori cu strigăte de bucurie, apoi se așeză pe streașina casei cântând mereu. Dar, într-o dimineață, rasa de soare nu mai veni, cerul rămase acoperit de nori. Cea din tâi picătură de ploaie o izbi rece, greoaie, câteva zile a plouat. Nici rândunele nu se mai iveau, doar mirosul crinilor seara se împrăștia puternic, umed, o amețea. După zilele acestea lipsite de scânteiere, soarele răsări într-o dimineață înfocat, vărsând parcă flăcări încălțind totul în câteva clipe. Raza o fripse. În după amiaza zilei acestea, o păsărică cu pene verzi și galbene, un scatiu, veni moleșit de căldură. De se furișă sub ea, la umbră, la adăpost. Și frunza se bucură, acoperi cum putu mai bine păsărica, iar aceasta ciripi, mai întâi înăbușit, din gușă, apoi mai prelung, mai dulce, cum nu auzise frunza cântec. Și, în fiecare zi, pasărea venea să se ascundă de căldura cotropitoare. În fiecare zi, frunza oferea și seara cântecul se împrăștia vesel. Cât n-ar fi dat acum frunza pe o picătură de ploaie, dar norii fugeau goniți de vânturile din înălțimi, cerul de sticlă înflăcărat uscase totul. Crinii nu mai miroseau. Când și când rozeta, care își scutura sămânța coaptă, împrăștia mireasma ei în zorii unora dintre dimineți. Prea multă lumină, prea multă căldură, nopțile senine, un crai nou, cerul spuzit de stele, o fermecau, ar fi vrut să fie veșnic noapte. Pasărea venea mereu, câteodată și noaptea rămânea acolo, ațipind cu căpșorul sub aripă. Și trecu mult până ce, odată, vântul de toamnă început să bată. Zilele erau mai răcuroase, nopțile mai reci, cerul rare ori curat. Puternic sufla vântul tomnatic, apusurile erau ca sângele și parcă înroșeau și pământul. Frunza își simți puterile slăbite, cu greu putea să țină piept vântului care o clătina din toate părțile. Câteva tovarășe smulse, fluturară prin aer, apoi fusese răduse departe. Pasărea venea mai rar, nu mai cânta și asta o mâhnea cumplit. Frunza tânșea, se îngălbenea. Celalte, de pe același copac, parcă se îngălbeniseră și mai repede. Începură să cadă. Frunza auzea mereu, de acolo, din vârf, foșnetul cobitor al tovarășelor, ce o părăseau, strecurându-se ușor, ca o șoaptă, ca o rugăciune, așternându-se jos într-un lăvier pe deasupra căruia vântul alerga grăbit. De dimineață până seara și noaptea, frunzele cădeau într-una, unele mai repezi, altele mai domoale, legănându-se în aer ca o aripă de fluture, aninându-se de ramuri, ca cerând ajutor, numai într-un târziu, dându-se învinse, cădeau îngropându-se între celelalte. Într-o dimineață se sperie. În tot copacul rămăsese numai ea.
Ramurile goale se loveau unele de altele, tremurând ca de frig. Deasupra, cerul cu nori greoi ca de bumbac. În largul lui stoluri întregi de păsări plecau în șir. Atunci băgă de seamă că și cuiburile rândunelelor rămaseră goale. Un fior o străbătu și se gândi la pasărea pe care nu o văzuse de câteva zile. În clipele astea, când parcă se cutremura la gândul că poate și ea va trebui să se desprindă, să moară, ca și celelalte, vederea prietenei pe care o adăpostise atâta i-ar fi fost de ajutor. Și pasărea parcă auzi chemarea tovarășei de altădată. Veni, dar se opri puțin, pe o altă ramură, ca și când n-ar fi cunoscut locul obișnuit în care cântase. Apoi își luă zborul și, în trecerea grăbită, fără să întoarcă măcar capul, lovi cu vârful aripei frunza, care, de-abia mai ținându-se, căzu la rândul ei. Și, la vicerul de jos, nu se mai îngroșă din ce fusese, cu aceasta, cea din urmă, frunză.